Bună tuturor și bine v-am regăsit la un daily vlog. Aici mă pregăteam de dimineață, am pregătit-o și pe Emma și mergem să-l ducem pe Daniel la basket. Acesta este parfumul meu preferat, 191. Aici Emma a profitat să se joace puțin în parc. Am ajuns acasă și m-am apucat de treburile casnice. Aici am încercat un produs pe o tigaie, nici mie nu mi-a venit să cred rezultatul pe care l-am avut. Este ceva wow. Mi-a ieșit pe prima parte și am zis, haideți să încerc și pe partea din spate, pentru că am încercat multe produse și nu au dat rezultat. Și veți vedea imediat rezultatul uimitor pe care l-am avut. Acestea sunt produse profesionale, testate, certificate, așa SSP. Și uitați ce frumos a ieșit. Aici mă jucam puțin cu Daniel, tocmai ce se trezise. Astăzi, cum este miercuri, în Franța nu este școală, așa că sunt acasă. Bineînțeles, am făcut și o prăjiturică, ca în fiecare miercuri de altfel. Încercăm așa să ocupăm copilașii cu cât mai multe activități, iar această activitate este una dintre preferatele lor. Aici suntem deja după amiază, deci copiii au dormit și în timp ce dorm copilașii am și eu timp 10 minute pentru mine. Iar după mă ocup și de activitatea mea în online. După cum știți, colaborez cu Societatea Sorgenta și profit cât timp dorm copilașii să răspund la mesaje, să mai fac câte un video. Și numai bine se trezesc copilașii și începem astfel de activități. Nu știu la voi cum este când gătiți cu copiii, dar acest video durează, unde gătesc ei prăjitura, durează 1 minut 20 pe TikTok, dar în realitate a durat mai mult de o oră și nu vă imaginați apoi bucătăria cum arăta, ca după război. Dar important este că ei s-au distrat și a ieșit o prăjitură extrem de gustoasă. Am făcut repede și un pic de ordine prin casă. Aici eram în camera de joacă a copiilor. A venit și Daniel să mă ajute. Ia uitați prăjiturica cum a ieșit. Iar aici am făcut baie pe cap și mă pregătesc să plec la serviciu.